Poemul vostru, al iubitorilor de Nikita și al paginii din dragoste pentru Nikita. Ce dor! E ora dorului de tine, când inimile se strâng ca să te ceară, tu zeu, ce-ai mânuit cuvintele și-ai scăpat un pumn de vise în lume. Ce dor mi-a fost de tine! Al nostru drag poet, mi-ai dat tăria vieții, cu neînțelesele cuvinte, cu bocete de stele, cu flăcările în vise. Mi-ai dat veșnicia și inima ta vie. Te iubim, maestre, vei fi veșnic în noi. Te vom iubi, Nikita, în fapt, tu n-ai plecat. O, tu, poet al marilor iubiri, pulberă de cuvinte, așternute în drumul tău, să le culegi și să te întorci la noi, tu veșnic călător. Ești întâmplarea vieții noastre, Nikita, cel cu ochii de zeu, om cu poezia în glas și zbor de înger frânt. Ești aici și te simțim neplecat. Ești anotimpul care ne lipsește cel mai mult, cu tot sufletul tău pământesc, acoperit de albastrul din ochii tăi nelumești. Ce dor ne e de tine, poet desăvârșit, dor de oprirea ta în a ne reinventa. Ești îngerul ceresc ce ne-ai făcut ca să iubim. Orele-i scriu dorului rime, în mine cuvintele își bat cuiele, ce dor de nerostirile-ți necuvinte venite parcă din divin. Tu ești parfumul fin, dar ești și drogul pe care ne îmbătăm în fiecare zi. Miros de dor în floare, încăpățânat te-ai dus acolo printre aștri. Ce dor să ne întâlnim cu tine, să tăvălim ca trene prin însorita vreme. Nu știi câte suflete cu poeme ai bandajat, câte cupluri pe acordurile cuvintelor tale au dansat. Te condamnăm la viață veșnică, bravă inimă de poet! Mulțumim, Nikita, la mulți ani!